O dăm gazda care a pregătit așa o mâncare bună, ce să zicem? Super. Foarte bine, foarte Ca de bine. obicei, ce să mai zicem? Excelent. Excelent gazdei. Mulțumim mult. Hai bateți din palme, fraților. Foarte frumos, foarte frumos. Au ieșit și Unde vrei? plăcintele? Aici steau eu, vinul, prăjitura vă dau vouă. desăvârșită, să zic eu. Păi da, dă-mă în cură, dă-mă în cură, mă. Păi da. Stai, bă, așa. Atenție că vă filmez. Și cozonacul e cald. Bun. Dar putea fi și el cald dacă îl puneam Domnul imediat în Vasco, casă. cred că aveți de luat o sacoșă pentru la Mamă, dușman. ce frumos! Unde să aibă? Păi dacă n-ați mâncat, ce ați făcut acum? Da, ce? Păi de asta a zis că Ai adus câte 2 stacane din fiecare? Da. Ajungea una singură la fiecare. Știi ce-mi făcea când ne de-a plecat? Ca să vedeți și colegul și eu am zis, nu vrem și să rămânem să greșeală și răspuns. Ăsta. Ia băi, atent, atențion. Și după aia zice... E video. Vorbește român. O să vorbești. Nu te pozează. Mâine dimineață, micul dejun va fi între 8 și 9 jumate, dar nu aici, ci în sala alăturată, intrarea tot aici, prin ușa, mai încolo un pic. De asemenea, la ora 10 va fi aici la pensiunea Iris, așa ne-am înțeles, cu cei care ne ajută să facem excursia la lacul Sfânt Ana și la un loc aparte, Moș se numește, lângă lacul Sfânt Ana. Ne duce cu trenulețul, dar vine după noi până aici, ca să totul e destul de departe de unde pornește, așa că vine de la noi, v-aș ruga. Deci la ora 10, mâine, toți să fim în fața pensiunii ca să putem face îmbarcarea și plecarea. Dacă cumva va fi ploaie, astăzi iarăși am fost acolo și am discutat, ne aduce la fiecare pelerin. Încercăm cu ajutorul domnișoarei Magdi să găsim un fotograf din Tușna 2 și îl invităm aici mâine la 5 fără un sfert să facă 2 fotografii, 2 poze, pe la 5 începe masa festivă. Ca să avem în amintire, nu numai pe internet, cât o poză. Sunteți de acord, da? Și mâine pe la 9-10 ne aduce pozele. Mi-a promis domnișoara că ne ajută, eu am încercat să caut pe internet, dar n-am găsit niciun număr de telefon, dar mi-a promis că încearcă să ne ajută.
mulțumesc soțul meu că m-a invitat la această aniversare deosebită împreună cu colegii tăi minunați și aștept și la anul ca această invitație și această sărbătoare să repete. Mă bucur că am ajuns la această vârstă să ne întâlnim și aniversăm acești 52 de ani. Aș vrea să aniversăm și 53, și 54, și 55, iar la 55 de ani să aniversăm 60 de ani de la intrarea la facultate. Dacă ne mai aducem aminte. Sunt tare fericită că am avut ocazia să particip la un asemenea eveniment și că am participat și la organizarea lui, și la 50, și la 52 și tare bine ne simțim. De ce la anul? Este foarte frumos unde ne-am întâlnit acum. Abia aștept să ne întâlnim și peste 10 ani. Îmi place foarte mult sunt faptul că sunteți foarte uniți și vă vedeți atât de des. Succes în continuare! Pare foarte bine că am făcut de atât de făcut-o până la destinația unei petreceri și ne simțim excelent. Excelent! Ce ai zis? Hai! Să fim sănătoși, să ne vedem și în 2025 și să postez în continuare pe YouTube. Foarte frumos, foarte bine. Zi, ce trebuie să zic? Hai că vorbesc. Cum ți se pare? Cum ți se pare întâlnirea de astăzi? O așteptam de un an de zile și mai doresc încă să văd pe cineva care pentru la anul ne programează să ne întâlnim din nou. La Constanța. La Constanța și chema pe toată lumea, dar mi-e teamă de faptul că dacă vin la mare, se duc în apă. Și nu-i mai scoți. Și nu-i mai scoți de acolo, îi pierd. Păi am vorbit cu Petrișor, hai mă, Petrișor, să facem și noi o treabă, că am și eu relații, am cunoștințele pe la hoteluri, restaurante, în fine, așa. A zis, nu, pentru că îi pierdem. Ce putem să le facem la colegi, o excursie, unde să-i ducem? La Mamaia, la nu știu unde, n-avem cum. Ce părere ai tu de întâlnirea de astăzi? Întâlnirea e foarte frumoasă și am așteptat cu nerăbdare să ne revedem la întâlnirea de 52 de ani de la terminarea facultății de mecanică agricolă din Brașov, facultatea de mecanică. Am înțeles că anul trecut ai organizat-o tu. Cum a fost? Anul trecut am organizat-o la Buzău, la Monteoru și mi se pare că a fost destul de reușită. Am auzit că a fost reușită, într-adevăr. Da. Foarte bine, mulțumesc. Dragă colega, mă bucur că ai venit la întâlnirea de astăzi. Ce părere ai despre această întâlnire? E ca toate celelalte de până acum, o întâlnire de pe un an de zile cu oameni dragi, cu colegi, cu prieteni, cu familiile lor, cu... Foarte bine, da? Și te simți bine? Foarte bine. Întotdeauna m-am simțit bine. Unde ai vrea să fie următoarea întâlnire? N-am nicio pretenție. Cine... Oriunde? Oriunde. În toată lumea? De preferință la Brașov. Bună, dragă colega Roji, tu, după cum știm, ești organizatoarea acestei întâlniri la 52 de ani. A fost greu de organizat sau ușor sau ce părere ai? În primul rând vreau să te completez. Nu singur am organizat, am avut și ajutor, Jean, nevastă sa Costică, dar pentru că noi de la Sfântul Gheorghe eram cel mai aproape de Tușnad, am încercat să rezolvăm de toate. A fost de lucru, dar am făcut cu mare plăcere, pentru că o echipă ca a noastră rar se întâmplă. Da, a fost un colectiv, dar tu ai fost ziua întâi din acel colectiv, nu-i așa? Părerea ta. Mersi. Așa se zice, da. Da. Ceva greutăți în organizare? Nu. Totul a mers ușor pentru că
Știi că e ușor să organizezi ceva pentru colegi, pentru persoane cu care te înțelegi bine și cu care te-ai înțeles foarte bine totdeauna. Vremea aici la Tujnad este extraordinară. Acum câteva minute a plouat, s-a răcorit, este un aer plin de ozon. Așa este tot timpul aici? Nu tot timpul, dar acum aveți peste tot s-a schimbat vremea, dar mâine am rezolvat să fie soare când mergem în excursie. Va ploua numai de seară. Când venim acasă. Exact. Foarte bine. Mulțumesc mult! Nu! Uite, îți răspunde, gata. Arăți foarte bine, Ce? zâmbești, să rămân aici. Zi ce părere ai despre întâlnirea de azi? Fii atent că te pun. Ok. Deci nu-ți place întâlnirea de azi? Îți place? Îți place? Dar de ce îți place? Ce e frumos? Soarele? Dar a plecat soarele. Totul. Așa. Asta este pentru surdomuți. Dar pentru oameni normali ar trebui să ne zici ceva. Ok. Ok. Never. Dar bună, dragă Ioane, mă bucur că avem la întâlnirea de astăzi. Ce părere ai de întâlnire? Te simți bine? Am o părere foarte bună și mă simt foarte bine. De când ai venit aici? De ieri sau de astăzi? De astăzi, de dimineață. De astăzi de dimineață. Cum ți se pare Tujnadul? Foarte frumos. Aici. Cum ți se par colegii? Excepțional. Mai în vârstă, mai tineri, mai frumoși? Nu, tot așa de frumoși ca și acum un an. Unde ți-ar place să fie întâlnirea următoare? Tot într-o zonă de munte. Ca asta de aici. Da. Da, poate să se întâmple. Mulțumesc mult! Lotul Adere, suntem acum la 52-a întâlnire. Ce părere ai de întâlnirea noastră de acum? Eu consider că această întâlnire este un succes al colegii noastre care au organizat această întâlnire și cred că după cele încă 14 întâlniri care le-am avut până acum, să reușim în continuare, cât mai suntem în viață, să organizăm aceste întâlniri, să ne simțim bine ca și în acest loc frumos, cum este Tujnad Băi, un loc cu peisaj deosebit și care, într-adevăr, îmbie la o întâlnire colegii de a 52 de ani de la terminarea Foarte facultății. frumos. Unde ți-ar place să fie următoarea întâlnire? Într-o întâlnire, eu cred că ar fi cel mai bine, așa, să fie tot așa, într-un loc de ăsta cu... De munte sau la mare? La munte aș dori tot așa, tot la munte, cu toate că ar fi frumos și la mare, dar deocamdată la munte eu mă simt cel mai bine. În zona de munte, cu aerul de așa care există la munte, ne simțim mult mai bine la întâlnirile noastre. Cum ți se par colegii acum în comparație cu anii trecuți? Toți suntem mai maturi și chiar am ajuns deja în partea când ne gândim și... Mergem la vale. Da, când mergem tot mai mult la vale și eu consider că ar trebui, cât mai suntem în viață, să ne întâlnim cât mai multe ori cât se mai poate, știi? Până la ultimul care va stinge lumina. Așa, până la ultimul care va stinge lumina, zic eu, cel mai bine ar fi și... Da, mulțumesc foarte mult, Odere, pentru participarea ta și pentru gândurile tale. Mersi mult! Plăcere, numai bine să ne vedem cu bine și să auzim de noi numai bine. Bună, Nicule! Mă bucur că avem la întâlnirea de astăzi, la 52-a întâlnire. Ce părere tu de această întâlnire? Deja, cu toate că pare a fi rutină, este una din cele mai frumoase întâlniri.
și se pare că din ce în ce noi devenim mai apropiați, ne știm mai bine, mai în amănunțime și de fiecare dată am așteptat. Acum parcă chiar a fost mult mai așteptată această întâlnire și într-o zonă pe care practic nu am prea fost. Ce îți place cel mai mult aici? Aici, fiind eu și de la munte, de origine, bineînțeles că îmi place peisajul, îmi place destul de mult și organizarea și, ce să spun, întâlnirea cu colegii și colegele. Cum ți se par colegii de acum comparabil cu cei de câțiva ani în urmă? La început mi s-a părut că totuși a trecut mai mult de un an, dar în timp m-am reobișnuit cu înfățișerile, cu prezența la toți și diferența față de anii trecuți nu e evidentă. Nu este evidentă, da. Nu se vede. Asta este treaba bună. Bine, Nicule, mersi mult pentru participare. Cu multă plăcere. Dragă Cosică, bine ai venit la întâlnirea noastră de 52 de ani. Ce părere ai de întâlnirea de astăzi? Foarte bine organizată și ne simțim foarte bine. Ce ți se pare deosebit la întâlnirea asta? Că n-am îmbătrânit prea mult toți. Suntem tineri. Suntem încă tineri, asta e foarte bine. Unde ți-ar place să fie următoarea întâlnire? Tot într-o stațiune. Ce fel de stațiune? De munte? De munte. O stațiune de munte. Nu știu cât de posibil ar fi asta, dar se va încerca. Brașovul ți-ar place? Da. Branu? Și Branu, e un oraș frumos. Da. Îți mulțumim că au venit mulți colegi și sunt veseli aici. Într-adevăr au venit câți 22 de colegi, o performanță și să sperăm că numărul se va reține și că nu se va întâmpla nimic deosebit în următorii ani. Dragă Cosică, mulțumesc foarte mult! N-ai pentru ce, multă sănătate și să ne revedem cu bine! Ura! Dragă Tanța, mersi mult că ai venit la întâlnirea de astăzi, la 52-a întâlnire. Ce părere ai tu de întâlnirea de azi? Consider că virgulă. Comitetul de organizare a fost foarte inspirat alegând această zonă. Am parcurs o zonă minunată, superbă. Eu vin dintr-o regiune de șes și am intrat în această zonă muntoasă, cu un aer superb. Totul mi se pare grozav. Deci au fost foarte inspirați Comitetul de Organizare că au ales această zonă. Și am ajuns și noi, probabil că nu mai aveam ocazia, deci de acolo să mai venim la această vârstă, dar am făcut un efort și totuși am ajuns și am ajuns cu bine și suntem foarte încântați de zona unde s-a organizat întâlnirea și mulțumim Comitetului de Organizare pentru eforturile depuse. Și noi îți mulțumim. Unde ți-ar place să fie următoarea întâlnire? Chiar tot într-o zonă din asta, tot așa, de munte. Ar fi excelent. Pentru că, am spus, provin dintr-o zonă de șef și apreciez foarte mult aerul de munte. Aerul de munte, da. Curat, aranjat, totul. Sunt cu totul de acord. Da. Referitor la colegi, cum îi vezi tu astăzi în comparație cu anii trecuți? Păi ce să spun, nu-i frumos că spun, dar suntem toți mai îmbătrâniți. Nu-i frumos, dar asta e situația. Asta e realitatea. Asta e realitatea. Nu ne place să ne confruntăm cu bătrâneția asta, dar până la urmă trebuie să o privim ca ceva frumos, să mulțumim că am ajuns la această vârstă. Și o vârstă de prelungiri. De prelungiri, da. Cât se mai poate. Da. De aici încolo, cât ne-a mai dat Domnul, să putem totuși să ne mai revedem, să ne întâlnim și dacă ne mișcăm este foarte bine. Foarte frumos din partea ta. Acum sănătate și mișcarea. Și mișcarea asta e importantă la vârsta noastră. Mulțumesc foarte mult. Dacă totuși mai ai ceva de zis.
Ce să altceva, n-am ce să Ok. spun, da. Mulțumesc foarte mult și îți doresc multă sănătate ție și lui Costica. Mulțumim mult și dumneavoastră la fel, la toți cei prezenți aici. Dragă Eugene, mă bucur sau ne bucurăm că ai participat la cea de-a 52-a întâlnire a noastră. Ce părere tu de întâlnirea de astăzi? Cea mai frumoasă întâlnire, într-adevăr, este că am ajuns la vârsta asta. Avem o vârstă atât de înaintată că nici nu-ți vine să crezi. Încă suntem în viață și ne bucurăm că Dumnezeu ne-a dat să trăim atât. Eu cred că voi trăi 100 de ani și să stau drept în continuare. Aștept a doua întrebare. Așa, unde ți-ar place să fie următoarea întâlnire? Foarte curios să știi că la vârsta care o avem merităm mai mult. Câștigăm foarte, foarte bine, e păcat să lăsăm banii la copii sau la nepoți, dar haideți să stabilim o locație mai, poate zic eu, mai luxoasă. Să ne simțim bine, să fie tavanul mai înalt. Sunt locații mult mai plăcute, cât mai aproape de Brașov. Ăstea vin foarte departe, vin din Constanța, din toate părțile. Mulțumesc! De acord. Cum se par colegii cum vezi tu colegii din ziua de astăzi comparativ cu anii în urmă? Domnule, e foarte curios, întrebarea este foarte bună. Până acum un an sau doi, colegii mei păreau la fel ca acum 50 de ani. Ei, află că prima dată anul ăsta mi s-au părut schimbați, adică suntem așa mai depășiți de vârstă, așa mi se pare. Dar cum așa dintr-o dată ți se pare? Așa dintr-o dată. Până acum mi se păreau ca și acum 50 de ani. Ce ți-a făcut să schimbi percepția despre ei așa dintr-o dată? Faptul cum suntem îmbrăcați, faptul cum mergem, faptul cum vorbim, nu știu, trebuie să fim altfel în viață. Dar tu vorbești foarte coerent, nu poți să zici că ești bătrân. Păi eu am 18 ani și 60 de ani de experiență. Eu sunt tânăr. 18 ani plus 60 de experiență. Mulți înainte! Mulțumesc! Mulți înainte! Mersi mult pentru toate. Ora, Eugene! Dragă Vasia, mă bucur mult că ai venit la întâlnirea noastră de 52 de ani. Ce părere ai tu de această întâlnire? Mă bucur foarte mult că am reușit să ne vedem și locația e bună, îmi place, e foarte bine unde este aici și sper să ne revedem și în următorul an, 2025. Unde ți-ar place să fie următoarea întâlnire? Eu fiind în zona de asta mai deluroasă, mai în munte, așa, mi-ar place să fie tot în zona montană. Deci nu-mi place la șes, tot în zona montană. Brașov e zona montană? Da, sigur, categoric. Dar mai ales că a terminat aici. Deci, că a terminat în Brașov, Brașov, da. Mai ales asta. Corect. Astăzi am avut ocazia să ne întâlnim cu mai mulți colegi. Cum vezi tu colegii din ziua de astăzi comparativ cu anii trecuți? Sincer, să spun, mă refer la mine în primul rând, dar cred că și la ceilalți, parcă suntem cu o treaptă de viteză mai înceată, știi? Așa mă văd eu, știi? În ce sens? În sensul că nu mai suntem așa de sprinter cum eram totuși, mai domoli suntem, mai domoli. Chiar dacă am vrea să facem mai mult, atâta e, nu se poate mai mult, știi? Vârsta vine cu limita. Vârsta, cum să zic, lasă urme, adică chiar dacă nu vrem noi să le vedem. Corect. Dar important este să ne simțim tineri în noi. Asta este important. Nu contează cum ne văd alții. Doamne ajută să fim tineri, cel puțin sufletește. Dacă cel puțin fizic nu reușim, dar măcar sufletește să fim tineri în continuare. Corect. Și să reușim cât e posibil să ne întâlnim. Să ne mai vedem. Să ne vedem. Da, să dea Domnul să ne întâlnim undeva, așa cum ai zis, tot pe la munte, pe undeva. Bine, Vasia, dragă! Și să fim sănătoși, că asta e cel mai important. Să fim sănătoși, să reușim să ne întâlnim. Bine, Vasia! Cât putem de mult. Mersi foarte mult și îți doresc multă sănătate în continuare. Și îți doresc multă sănătate și să știi că te urmăresc
pe postările care le faci și mă bucur foarte mult. Mă bucur și eu. Mă bucur foarte mult. Da. Să aibă sănătate. Ura. Doamne ajută, sănătate. Așa? Dragă Ioane, mă bucur mult că ai venit la întâlnirea noastră de astăzi, 52 de ani de la terminarea universității. Ce părere ai tu de întâlnirea de astăzi? Este binevenită și cine s-a ocupat de ea, de organizare, și-a dat silința să iese extraordinar de bine. Cazarea este excelentă, masa, dar cel mai important este întâlnirea dintre colegii de acum 52 de ani, care au terminat la Brașov în 1972. Apropo de colegi, Da. scuze-mă, apropo de colegi, da? Cum ți se par ție colegii de, așa cum îi vezi tu astăzi, comparativ cu anii în urmă? Eu încerc să-i văd pe fiecare cum arătau la terminarea facultății. Sufletește au rămas la fel. Nu s-au schimbat cu nimic, aceiași oameni bine crescuți, cu bun simț și care își dau silința să vină la întâlnirile care sunt organizate cu inima deschisă. Și sper să avem cât mai multe întâlniri de acum încolo. Foarte corect. Unde ți-ar place să fie următoarea întâlnire? Din punctul meu de vedere, zona de munte ar fi excelentă, dar nu mi-ar displace nici zona de câmpie, la mare, indiferent în ce zonă. Acum depinde cine va organiza. Cine se va angaja. Da, cine se va angaja. Da, bine, dragă Ioane, îți mulțumesc foarte mult. Bateria merge spre 0 aproape. Trebuie să terminăm acum. Mulțumesc și multă sănătate. Să trăiești sănătate, numai bine. Sile, mă bucur foarte mult că ai venit la întâlnirea de astăzi, să aniversăm 52 de ani de la terminarea facultății. Ce părere ai? Cum ți se pare întâlnirea de astăzi? Și mie îmi pare bine că ne-am întâlnit și destul de mulți colegi, poate mai mulți decât altă dată. E un moment deosebit în care simți mai mult, nu știu cum să zic, așa plăcere când te întâlnești cu colegii, simți cu totul altceva decât altă dată, așa. Da, zic, e un moment deosebit și care merită repetat în fiecare an. Apropo de repetare, unde ți-ar place să fie următoarea întâlnire? Tot în jurul Brașovului mi-ar place să fie, pentru că e centru care și Brașovul ne atrage, dar și pentru toți e mai aproape. Fiecare știe, eu sunt Timișoara, alții partea cealaltă, e mai greu, da? În centru e mai aproape ușor? Pentru toți, e mai ușor. Da, e mai ușor. Sunt de acord cu tine. Sper să se îndeplinească dorința. Dacă vor colegii la Timișoara, eu pot organiza, da? Nu știu câți vin la Timișoara, pentru că Timișoara nu, eu într-un colț. Într-un colț al și nu știu dacă, da, mulți își permit să vină sau le place să vină sau, da. Da, mie mi-ar place, nicio problemă n-ar fi, da? Mă gândesc la toți, nu numai la mine. Da. Referitor la colegi, care astăzi cât sunt 22 dintre noi. 20 ceva, da. Cum ți se par, cum vezi tu colegii de astăzi, comparativ cu anii în urmă? Cum se pare că s-au schimbat? Nu prea s-au schimbat după mine. Puțin s-au schimbat. Puțin. Majoritatea nu s-au schimbat după mine deloc. Mie așa îmi par. Și nu-i văd schimbați așa, sau îmbătrâniți, sau mai întineriți, sau oricum. Nu, mi se pare ceva normal, așa. La anii care avem, bineînțeles, nu? Ne gândim la tinerețe. Corect. Da. Este foarte, foarte onestă.
analiza ta. Nu s-au schimbat mult. Da. Dacă mai ai și altceva de zis? Păi aș dori să ne întâlnim în fiecare an până mai putem, că nu se știe câți o mai fi, câți mai putem merge și câți... Corect. Nu? Corect. Așa Anii ar fi trec cel mai. și... Anii trec, noi îmbătrânim, lasă copiii urme. cresc și noi... Da, și lasă urme, da, corect, da. Ok, da. Mersi mult, Vasile, dragă, îți doresc multă sănătate și... La fel la toți, multă sănătate și să ne revedem cu bine, sănătoși, întregi la minte, foarte important, că eu așa le spun la toți când mă întreabă ce mai faci, sănătos și întreg la minte. E un lucru foarte important. Corect. Și ne rugăm la Dumnezeu să ne dea sănătate în continuare. Să ne mențină așa. Bine, mulțumesc foarte mult și îți doresc multă sănătate. La fel la toți. Așa zice lumea care Bună dimineața! Roxana. Până apare monitorul oficial, până apare ministrul justiției, Dar eu am crezut că cum să zic, că nu poate să propaseze. Nu dea examen, adică primar, nu dea examen și la lege. Te uiți tu puțin la... Spate, mașină, portocale. Să iei apă dacă stai. De ce mai ai la mână? Uite, stai lângă Florin. Da, am venit. Ce frumoasă, ce scuducă Să nu vă stopească camioanele. Nu, lăsați aici la margine, că vă stopesc camioanele. A, pune-o la margine. Îi dau și doamne. Și aici, Și aici e una. Ia una. Eu nu vreau. Și aici, nu te stropească. Nu mai vreau. Hai și numele! Nu merg, nu. Mățărica! Da. Râdeți, glumiți! Da, și orientează-te după glugă. Dă umbrela la mine. Poftiți încă? Poftiți. Ia, Ioane, pe cap. Hai. Ce eu? Băi, Ioane, ești ca o... Fă mâna frumoasă așa, să mă vadă lumea. Uite, asta e. Așa. Uite.
Un adevărat pelerin. Uită-te acolo la mine, hai. Uite așa. Adevărați Da, extraterestri. da, așa. Te-am văzut. Și eu v-am văzut. Așa, decor. Da. Foarte. Care pe care acum? Așa, cu echipamentul ăsta nu. Bine că a dat soarele. Corect. Că ideea cu transportul cu trancaliciul ăsta a fost extraordinară. De dimineață cu... Nu, de dimineață n-am prea fost nimerită, dar acum... Cu autobusul? Cine a gândit-o, știți, să venim cu el? Nu e greu, e foarte greu. Ar scărpina un pic, nu? Atâta grijă din partea ta e obosit. Atâta grijă când portul ești obosit, nu? Eu încercat de aia zic. Nu stai bine acolo pe bancă, zic. Ei, da, prima dată. Prezent. Prezent. Aleargă pe suprafața apei, păianjenul lupus, de exemplu. Atacă tot ceea ce zboară la suprafață, bineînțeles că la categoria lui de greutate, da? Bun, vedeți că apă de culoare neagră, maronie, iar la gheața rămâne de culoare neagră, maronie. Culoarea neagră este conferită și de către tanin, da? Ce conține taninul? Vinul? Vinul negru. 10 metri se adaugă o atmosferă, așa? Aici puțin peste o atmosferă. Se fac cercetări, se trimite turba la cercetări, dânsul a pipăit cu mâna interiorul, circumferința,
despre asta la obiect. Acum ieșim, nu? Și de altă călăruie, ca să nu ne ciocănim cu alții care vin în viitoare. Această ploaie a ajutat la îndrăvirea debitului lacului. Păi nu, am văzut, observat treaba asta. Iarăși. Ce se fac? De sacrificiu. Hristos a înălțat! Acum vă rog să păstrați un moment de reculegere pentru colegii noștri plecați la cer. Mulțumesc! Dumnezeu să ne dea pace! Zâmbește Elena. Elena Petrișor. Vreau să cred că promoția noastră e una binecuvântată. Așa e. Cine mai aproape microfonul. O dovadă concretă e faptul că suntem noi, acum și eu asta aici. Să dea Dumnezeu să ne mai vedem cât să mai putem, cât o vreme Dumnezeu. Și la anul. Și acasă. Dar să fim cu toți. Rămâne și petrecere frumoasă. Zâmbiți, zâmbiți, fraților! Vă rog să zâmbiți! Uitați-vă aici!
Știi care e treaba? Bună seara, dragă colega Nuții! Ne bucurăm foarte mult că ai ajuns la întâlnirea de astăzi, care sărbătorește 52 de ani de la terminarea facultății. Te rog frumos, spune-ne care este părerea ta despre această întâlnire. Toate întâlnirile care le-am desfășurat pe parcursul celor 62 de ani au fost deosebite. Întâlnirea de astăzi se caracterizează prin aceea că specificul regiunii unde s-a desfășurat, și anume la Tușnad Băi, este ceva deosebit față de restul tradițiilor românești. Meniul este deosebit și organizarea, cum se pare? Organizarea a fost de asemenea excepțională. Acum, ținând cont că este una din cele, poate în jur de peste 30 de reuniuni care le-am avut, fiecare s-a perfecționat în desfășurarea acestor întâlniri, atât în organizarea festivității de întâlnire, cât și modul în care s-a desfășurat pe parcursul celor 3 zile cât am stat împreună. Excelent! Este deosebit, a fost și faptul că timpul, fiind poate unul din puținele în care timpul a fost nefavorabil, deci ploile s-au desfășurat pe parcursul celor 3 zile, totuși modul în care ne-am organizat, atât noi cât și organizatorii principali, a făcut ca întâlnirea să fie deosebită. Foarte, foarte frumos. Unde ți-ar place să fie următoarea întâlnire? Oriunde se va desfășura întâlnirea, cred că va fi deosebită, pentru că inima și sufletul și, cum să spun, dragostea colegilor de a se reîntâlni și bucuria lor va fi aceeași. Extraordinar. Oriunde ne vom întâlni. Sunt cu totul de acord cu tine. Și acum să zicem ultima întrebare. Colegii de astăzi, da? I-ai văzut ieri și alaltăieri și astăzi. Cum ți se par ție comparativ cu anii în urmă? Cunoscându-ne mult mai bine pe parcursul acestor ani, nu mi s-au părut deloc schimbați, atât sufletește, dar schimbați au fost în dragostea și bucuria de a se reîntâlni și de a-și exprima sentimentele de dragoste, atât pentru colegi, cât și pentru anii petrecuți împreună în timpul studenției. Extraordinar, da. Sunt cu totul de acord cu tine. Dragă Nuții, îți mulțumesc foarte mult pentru participare și îți doresc multă sănătate ție și familiei în continuare. Mulțumesc frumos și ție, colega, pentru că ai fost unul din promotorii acestor acțiuni. Pentru aceea îți mulțumim din suflet. Și noi îți mulțumim. Și cred că sunt în asentimentul tuturor colegilor. Mulțumesc mult, toate cele bune. Ura! Este
Bună seara, dragă colega Costică! Mă bucur că ai venit în seara asta la întâlnire. Tu ai făcut parte din comitetul de organizare al acestei întâlniri. Ia spune, cum a fost să organizezi această întâlnire și dacă cumva ai avut probleme care au fost așa mai deosebite de rezolvat? Da. Ca un membru al comitetului de organizare, eu m-am ocupat cu partea financiară, am fost casierul. Probleme deosebite n-am mai întâmpinat. Au fost probleme de comunicare, eu n-am găsit totdeauna colegii sau n-am putut comunica chiar așa, și cu ajutorul celorlalți colegi din comitet am reușit până la urmă să comunicăm cu toți cei care erau. Sigur că unii n-au putut să vină, au avut motivele lor. O altă întrebare ar fi, unde ți-ar place să fie următoarea întâlnire? Da. Ca să spun sincer, dacă suntem cu toții, oriunde mi-ar plăcea. Dar, în mod deosebit, în partea de munte, că eu sunt de munte și e parcă mai plăcut așa, mai ales că facem în perioada de vară și corect, da. e mai plăcută la munte. Avem nevoie de aer mai plăcut, aer ozonat. Foarte bine. Și acum ultima întrebare. Colegii care au participat astăzi, 22 parcă, da? Uitându-te la ei, cum ți se par dacă s-au schimbat în comparație cu ultimii ani și cum vezi această schimbare? Bine, în general, dacă i-am văzut așa, i-am văzut mai des, am văzut schimbări mari, dar sigur că de la vârsta asta se mai schimbă. Au fost câțiva care n-au participat chiar mereu și între timp s-au mai schimbat puțin. Da. Eu cam cunosc pe toți așa. Bună, dragă Olimpiu, mă bucur foarte mult că ai venit la întâlnirea noastră de astăzi. Spune-mi, te rog, cum ți se pare întâlnirea? Mulțumesc și întâlnirea asemenea ție, o simțim foarte binevenită, colegii sunt nemaipomeniți, suntem cu toții și felicit organizatorii pentru organizarea făcută, pentru tot ce ne-au oferit și, într-adevăr, încă o treabă, noi în acest an împlinim vârsta de 75 de ani și acesta doresc la mulți ani celor care împlinesc această frumoasă vârstă. Foarte frumoasă urare. Dragă Olimpile, unde ți-ar plăcea să fie următoarea întâlnire? Ca întotdeauna, într-un loc care încă nu-l știm, dar tot așa ca și acesta, să fie ceva inedit și o surpriză plăcută din partea unuia dintre noi. Într-o zonă probabil unde să fie accesibilă tuturor. Exact. Și cât mai în centrul țării, ca să poată fi, cum spui, accesibilă din toate colțurile țării. Foarte frumos. Și o ultimă întrebare. Astăzi ne-am întâlnit cu câți 22 de colegi, parcă, da? Uitându-ne la ei acum, vedem vreo schimbare în ei, dacă vedem, comparativ cu ultimii ani? Nu prea mult, pentru că noi ne întâlnim des, deci la fiecare an și cred că nu prea am simțit așa mult schimbare, sau poate ne-a schimbat în bine, eu știu. Da, fizic cu siguranță că ne-am schimbat, dar probabil că sufletește, emoțional am rămas. Și îmi pare bine că legăturile noastre de prietenie au rămas aceleași și chiar și familiile, soțiile noastre se au bine și a fost o întâlnire tare plăcută. Da, mă bucur foarte mult, dragă Olimpiule, îți doresc multă sănătate ție și familiei. Mulțumesc asemenea, dragă Ioane. Unde ești, Costică? Costică, unde ești, bă? Mulți ani să-mi trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani.
Cine să trăiască la mulți ani. Promoția 72 să trăiască. Promoția 72 să trăiască la mulți ani. Și altă dată, Și altă dată tot să facem și mai lată. Și altă dată, și altă dată o să o facem și mai lată. Câte un pic, câte un pic, până nu mai rămânea nimic. Câte un strop, câte un strop, până nu mai rămânea nimic. Gata? Tractorul nostru. Dragi colegi și prietene, cred că pot să vă spun așa și stimatelor doamne prezente aici. Corect, De acum. cu toată plăcerea. Am emoții și cred că fiecare, înainte de a ne veni aici la întâlnirea noastră de 52 de ani, am avut emoții. Ne pare foarte bine și ne bucurăm că totuși ne-am prezentat destul de mulți. Cine n-a venit, nu trebuie așteptat. Corect. Și ca să ne aducem aminte de anii noștri de studenție și mai ales de anul 45, acest tractoraj simbolic, marca U72, care ornamentează tortul nostru, tortul aniversal, e cu dedicație. altceva, uite-mă încurci. Mai lăsați-o. Nu este de dat la fier vechi, e comestibil. Așa. Dar păcat să stricăm. Da, corect. De aceea, vă rog să fiți de acord ca să dăruim colegului nostru stimat, cel mai longeviv fermier dintre noi și producător de vinuri alese din care am gustat cu toții și cu ocazia acestei întâlniri, colegului nostru iubit, unde ești? Cine să trăiască, cine să trăiască la mulți ani. Cine să trăiască, cine să trăiască la mulți ani. Vasul să trăiască și Mariana să trăiască la mulți ani. Bravo! Bună dimineața, dragă colega Traian. În primul rând îți mulțumesc foarte mult că ai venit la întâlnirea de acum. O prima întrebare ar fi, cum ți s-a părut întâlnirea de acum? Acum suntem în ultima dimineață, ultima zi, peste câteva ore ne vom despărți. Cum ți s-a părut întâlnirea de Reușită. acum? Reușită și mă bucur că ne-am întâlnit cu toții. Mai ales că suntem încă
lucizi. Foarte frumos, da, încă lucizi, mulțumesc. A doua întrebare. Unde ți-ar place să fie următoarea întâlnire? Tot într-o stațiune undeva, dar undeva unde se poate ajunge, să fie mijloace de transport, că nu toată lumea are mașină mică. Corect. Și zicem și ultima întrebare. Ne-am întâlnit azi cu colegii, un număr destul de mare, după 52 de ani. Cum ți se par colegi, cum s-au transformat ei, așa de când îi știi tu și cum îi vedem, cum i-am văzut acum? Unii nu s-au schimbat, unii s-au schimbat să nu-i mai cunoști. Asta e. Da. Bine. Da, mulțumesc foarte mult. Îți doresc multă sănătate și drum bun în continuare. Să-ți dea Dumnezeu numai bine la toată lumea și nouă. Cum am stabilit? Ioane, lasă cinematografia. Curajul, sănătate, numai bine. Se dea Domnul tot ce ne dorim. Thank you.